Bună ziua și bine v-am găsit la episodul 2 din server cu Sam, cu admin. Eu sunt în conferință cu Mario. Salut! Așa. Care mi-a luat în episodul trecut vorba. Și tocmai și-a dat unii gătul la noi. Nu știu de ce. Deci o să vă las și serverul în descriere. Așa, hai pe muncă. Okay. Mai ești? Da, mai arăt. Hai la munte. Hai pe munte să vedem ce e acolo. Oh. Era acolo casa. Să șteargă cosminul ăla. Da? Așa, ai... Bă, mai trebuie să caut așa mai bună. Ne trebuia una de teren. Stai, Da. stai. Merge cu infernul tu. Care ai tu cu monster truck? Nu știu. E un infernul. Infernul roșu, să vedem dacă mai găsește. Bă, ți-a scăzut viață? Nu. Ce? Nu ți-a scăzut viață, că am tras așa. A, da, merge. Da. Hai. Nu. Nu merge, stai Nu așa. merge. Stai așa, trebuie să prindem viteză, bă. Hai, a mers. Gata. O să vedem unde e la casa aia. Uite această casă abandonată. Ce boală a fost aici? Venirea asta electrică. Nu e discar. Aici a fost cineva ce cu voi pe bune. Da. Cred că a fost violat. Hai, mașină, că... A fost Bă, stai puțin înainte, stai puțin, ce-ți cheamă pe semnele alea? The Big Packer. The Big Packer. The world likes to cook. The pizza home of... Stai așa, hai. Nu mă apara foto. Nu mai? Nu. Stai așa. În ce ID ai? 3? 5? Da, bine. O să dea restul la server. Ce? O să dea restul la server. De să intrăm pe server. Bine. Își am soare. Da, dar... Să dea restul la server. Da. Intră în ea. Bă, da, se vede parola. Ce? Se vede parola. O să pun pauză la video. Că nu vreau să nu vedeți parola mie. Până ca să punea pauză. Stați așa. Pauză. Deci revenim imediat. Hai. Și am revenit. A fost o problemă mică. Da. Și hai să vedem ce mai are pe aici. Mai sunt niște case încolo, hai să vedem ce sunt. What the fuck? Uite-te la casa asta. Stai că nu mai avem zi vegan. Facem și video. O să fac asta. Dărâmată!
Tu ce ID ai? Tu ce ID ai? 2. Eu? Da, unde? Unde? Hai să vedem. Nu văd. Bă, noi nu putem să facem minigun. Și ce? Nu ne zici de rocket launcher. Ne zici de rocket launcher. Am lag, stai așa. Mai aici un orășelnic. Mama, ce case! Sunt cuști aici. Aici au fost ținuți oamenii prizonieri, cred. Nu? Da. A fost ținut oamenii prizonieri. Mă rog. Da, și aici e Snake Farm. Snake! Mă loghez cu desktop. Revenim imediat. Și am revenit. Am exact ar merge. Scuze. Aliu, gata, am dat. Scuze. Bă, tu dai? Dai? Nu dau. Bă, nu mai. Deci cam așa e aici. Uite păsări. Nu mai da. Uite, pentru probleme pe la Alex, Dark sau Rafa. Mesaje. Vezi? Da. Deci, cam atât a fost acest episod. Ne vedem cu episodul următor. Putem... Și se pare că l-am omorât. Tata, știi! Pentru tata, tare, bye-bye. Nu mai pura vorba. Lasă-mă, eu spun. Ne vedem data viitoare. Bye, bye.